În mod evident că în ziua de astăzi se presupunea organizarea ultimei ședințe a plenului Parlamentului din legislatura curentă, aceasta fiind dedicată cu preponderență unui singur subiect. Subiectul care s-a discutat în această sală de noi toți împreună săptămâna trecută, mai cu precizie joi-vineri. Era vorba de găsirea soluției pentru care Guvernul s-a angajat să o găsească, indexarea pensiilor. Însă, acest subiect purta un caracter mai larg. Și săptămâna trecută am vorbit despre necesitatea de restructurare a pozițiilor din legea bugetului pentru anul 2010 și a găsit posibilitatea, dincolo de indexarea pensiilor, cea de-a doua pe parcursul anului curent, să se vină cu soluții pentru un ajutor suplimentar pentru sectorul agricol, să se vină cu soluții pentru salariile bugetarilor cu cel mai mic nivel, o bună parte din ei, funcționari publici, medici, lucrători de cultură. Parcă am ajuns la o înțelegere. Ceea ce s-a întâmplat ieri, de fapt, a dus la spulberarea posibilității ședinței de astăzi și aici aș vrea foarte clar să despart două aspecte. Aspectul de conținut a deciziei de ieri a Guvernului și a formă. Dacă este să vorbim despre partea de conținut, ar fi o soluție, dar parțială și insuficientă. Țineam foarte mult azi în sala plenului Parlamentului să discutăm aceste subiecte. Și colegii, fiindcă când vorbim de alianță, noi vorbim nu doar de componenta guvernamentală, noi vorbim în mod direct și de componenta, și poate chiar în primul rând, de componenta parlamentară. Să se vină cu propuneri din toate părțile și să se găsească modelul optimal pentru rezolvarea celor mai stringente probleme de ordin social cu care se confruntă păturile cele mai vulnerabile din Republica Moldova. Acum partea de formă, anume această problemă, a creat mari dificultăți. Ieri, în cadrul ședinței Guvernului, și colegii au dreptate, mare majoritate, sau aproape toți miniștrii, cu mici excepții, nici nu au intuit despre ce este vorba, că este vorba de asumare de responsabilitate. Singura persoană care s-a pronunțat împotrivă, intuind despre ce este vorba, repet, intuind, fiindcă colegii au fost manipulați, ei nu au fost informați, a fost domnul Lazar și s-a expus la acest subiect și a expus poziția. Categoric nu este cazul pentru asumare de responsabilitate. O asemenea situație poate să intervină numai atunci când Guvernul intră în contradicție cu Parlamentul sau viceversa. Noi nu am avut această situație, ba mai mult ca atât. Vreau să vă reîntorc la situația din joia trecută, discuțiile pe care le-am avut în cadrul alianței și acele acorduri pe care le-am făcut atunci. Ce a urmat? A urmat că însăși alianța, componenta ei parlamentară, a solicitat Guvernului să se vină cu modele concrete pentru rezolvarea celor probleme pe care le-am abordat toți împreună. Ce avem în rezultat? În rezultat avem o sfidare a Parlamentului. Aș spune mai mult. Este o situație care sfidează alianța. Nu știu dacă cunoașteți acest lucru, dacă nu, vi-l spunem noi. Este absolut clară situația că decizia de ieri, care a fost adoptată în cadrul Guvernului, vine ca rezultat al dezbaterilor și înțelegerilor pe care le-am avut aici în Parlament joi săptămâna trecută. Și avem și probe. Dacă vă uitați foarte atent peste procesul verbal a ședinței Guvernului din joia trecută, o să găsiți o decizie privind modificarea legii bugetului pentru anul 2010, dar modificări neînsemnate și doar după ședința alianței pe care am avut-o aici, în acest sediu, joi, se ajunge la decizia Guvernului din ziua de luni, ziua de ieri. Și dacă o să solicitați procesul verbal al ședinței Guvernului de ieri, o să observați că primul punct care a fost adoptat a fost anularea hotărârii Guvernului din joia trecută și s-a venit după aia cu
acel proiect de lege privind modificarea bugetului pe 2010, completamente diferit în comparație cu cel care a fost adoptat de către guvern joia trecută, unde nu era vorba nici de pensionari, nu era vorba de păturile vulnerabile a societății noastre. Eu gândesc că situația care a fost creată este într-adevăr una penibilă și nu mă tem, și am discutat acest lucru, să zic că ea ar putea să fie calificată ca o lovitură de grație din partea președintelui Partidului Liberal Democrat, o lovitură de grație pentru alianța de guvernare. Dând dovadă de aceleași principii de egoism politic și probabil anumite calcule electorale. În rest, precum a menționat și domnul președinte a Parlamentului, acțiunile și deciziile politice pe care le-am adoptat anterior rămân a fi în vigoare. Astăzi este termenul limită pentru dizolvarea Parlamentului și respectiv alegerile parlamentare se vor desfășura în modul în care a fost anunțat anterior, în data de 28 noiembrie. Aia o spun ținând cont de faptul că nu a sunat foarte clar acest lucru, ca să nu rămână semne de întrebare asupra situației politice din Republica Moldova. Vă mulțumesc! Foarte urât și rușinos să spui că mi-asum responsabilitatea atunci când știi că Parlamentul a recomandat adoptarea acestei legi și aștepta acest proiect ca astăzi să fie adoptat de către Parlament. Și să învinuiești Parlamentul, pur și simplu, nu este de înțeles. Cu atât mai mult că Parlament asta înseamnă și fracțiunea PLDM. Cu părere de rău, a fost o altă înțelegere și au fost promisiuni de domnul prim-ministru la ultima ședință în plen a Parlamentului. Noi am discutat despre indexarea pensiei și nu despre un ajutor. Noi am discutat despre alocarea a 200 de milioane subvenții la complexul agroindustrial. Au fost alocate doar 100 de milioane. Au fost și alte discuții care, bineînțeles, au fost înjumătățite de către guvern, înjumătățite și nu este de înțeles de ce s-a proces la unele manevre populiste preelectorale atunci când trebuia să vină să adoptăm să facem schimbări în lege.